Sunt bucuros că am reușit să câștigăm, reușim să facem 29 de puncte și e foarte important pentru noi. Meciul echilibrat, pe o primă repriză în care momentele bune cu momentele mai puțin bune s-au alternat, am reușit să înscriem la ultima fază și asta ne-a făcut să abordăm în mod diferit repriza a doua. Ne așteptăm să vină mai mult peste noi decât au făcut, o să avem spații mai multe. A fost și repriza a doua un joc echilibrat și la fel, în ultima, practic la ultima fază reușim să facem 2-0. Sunt bucuros. Noi ne-am bucurat foarte mult, în prima repriză, o poziție foarte bună noastră, deci cred că Budescu toată echipa, antrenăm asta, începe să ne iasă, ne-a ieșit și în cele două jocuri de pregătire. Sper ca de la meci la meci să arătăm tot mai bine la faza de construcție, la posesie, să reușim să ducem cât mai multe mingi în față din această posesie, pentru că dacă o faci doar de-a latul, nu e în regulă și lucrăm la asta, îmi doresc să arătăm mult mai bine. N-ai spus că nu prea mai aveți șanse în cupă? Acum că suntem pe trendul ăsta pozitiv, așa? Da, n-aș putea să spun că îmi pare rău sau că mă bucur. Pentru noi important e campionatul. Asta nu înseamnă că următorul meci nu-l vom trata cum trebuie. Vom încerca să punem cel mai bun 11 în teren. Pentru că până la meciul cu Rapid avem un ciclu săptămânal complet și avem timp de revenire. Depindem de alte rezultate, nu depindem doar de rezultatul nostru. Vom vedea la sfârșitul meciului unde putem să fim cu un rezultat bun. Ne-a fost frică de lipsa lui Iorobisu, dar ai făcut echipa așa fel încât, practic, lipsa lui să o resimțim mai puțin. Deci au avut din când în când alți oameni. Da, am încercat să echilibrăm un pic acolo, am jucat cu Budi, practic, un vârf fals, cu Măză și cu Gicu tot timpul pregătiți să atace zone libere. Ne adaptăm, încercăm să găsim cea mai bună variantă pentru fiecare meci. Le mulțumesc din suflet, pentru că frig așa cum a fost, au fost foarte mulți și ne-au încurajat și asta e cel mai mult și contează foarte mult. Am spus-o și o să spun de fiecare dată, mare parte din victoriile astea de acasă le-o datorăm și lor, pentru că ne împing practic de la spate.